Da, am început să filmez la o nouă promovare de un nou server de MKBE al lui Edu. Edu, după cum îl puteți vedea, e acolo. Și acum ne jucăm puțin și noi pe serverul ăsta ca să vi prezentăm. Eu acum să dau /spawn. Pentru că dacă să vă prezint prima dată spawn. Deci, la spawn aveți aici. Deci, aici aveți toată armura. Uitați, așa. Așa ați făcut rost de armură. Aici câte credite trebuie să dai pentru a putea să primești grade, cum ar fi eu mai am puțin și fac 100 de subscriber și pot să-mi iau YouTuber. VIP 50 de credite, VIP plus credit, VIP plus este 100 credite, admin 200 credite, OP 400 credite și legend 600 credite. Deci încă nu... Deci ce să spun, încă nu avem așa de multe lucruri gata pe server. Dacă o să vă băgați și voi și o să donați credite, ar fi foarte fain pentru că am putea să mărim și noi serverul ăsta. Ia uite-l pe ăla acolo. Și serverul încă nu e perfect. A murit canabletul. Murit canabletul, da, exact, dar chiar murit canabletul. Da, deci, acum să vedem câți player sunt Edu fiind ownerul. Deci, să facem noi acest parcurs. Și... Oh, văd că ăla este copacul căutatul. Coaie. Ia, hai. Era că pe acest... Yes. Mori. What the fuck, ce avea ăsta la el? De ce? Omule, să nu fac promo la server dacă îmi place și mie serverul ăsta și mi-e bun. Oh. Șmecher server. Bă, ăia doi îi văd acolo. Statul nu se iartă. Și parcă vezi că e FC. Salut! Salut! De ce, ban? Unde era? Ăla numai acolo
costă. Bă, bagă și mâncare. Domnul cum să spun. Deci, da, o să vă las IP-ul canalul lui Edu în descriere. Trece pe Edu. Deci, da, ăsta e legend. Deci, a primit și a adunat 600 de credite. Cât server mare trebuie. Deci, cam atât ca ce spus, ne vedem data viitoare.